Oare oamenii în vârstă chiar nu știu să scaneze un cod QR? Haideți să aflăm. Deci fiți atenți, am adus aici pe bunica mea și o să explic exact cum funcționează stickerul. Așa, hai mama, intri la cameră, așa, scanezi codul, ți-a apărut acolo sus. Stai așa să scot și telefonul meu. Deci îți apare aici, mi-ai blocat mașina, se ridică mașina, ți-a fost mașina lovită. Și să zicem că tu selectezi, mi-ai blocat mașina și dai trimite. Perfect, proprietarul mașinii a fost notificat și eu am primit notificare, Golf 6, așa l-am denumit eu, mi-ai blocat mașina. Intru pe notificare și mi-apare alerta activă, dau răspunde, ajung în 3 minute, mama e să eliberez locul de parcare și dau trimite. Și tu în momentul ăsta vei primi mesajul. Voi ajunge la mașină în aproximativ 2 minute și 55-50, e un timer. Deci cam asta e tot, mama. Ți se pare complicat? Nu. Bun, păi asta e tot. Îți mulțumesc frumos. Și eu. Și vă pup dulce, sunteți niște dulci. Deci, dragilor, afirmația că un om mai în vârstă nu se descurcă să scaneze un cod QR este complet falsă. Așa că nu mai sta pe gânduri, protejează-ți intimitatea renunțând la numărul de telefon pe care îl lași în parbriz și comandă-ți stickerul Alerti de pe alerti.ro sau direct de pe EMAG.